braț de un sânge ce-o stea fără seamă. Domnul Radu, bună seara și bine m-am găsit. Noi suntem de la compania Porc Surprize și am zis să bucurăm această zi frumoasă. Și în primul rând vreau să vă mână așa un buchet cu dulciuri și băutură. Așa, serviți cu drag. Așa. Aici mai aveți o tortă pentru masă sărbătoare ca să vă înducească viața dumneavoastră frumoasă și sufletul. Dar vreau să vă întreb, vă dați seama de ne vine surpriză? Că ăsta e de la Adela. Nu știu, dar nu știu. Cine poate să facă astfel de gest? Matrana... Bine, dar să vă spun eu. Este din partea, mi-a spus așa că să spun, ca să înțelegi, țaca Adela. Așa, ați nimerit-o, ați simțit-o din da, prima, da, din prima, dar pur creiem-o mai la telefon cu ea. Păi vedeți, uitați că are și un mesaj de felicitare care m-a rugat să-l recit pentru dumneavoastră. Răducu, puișor, dă-mi voie să te felicit cu ziua ta de naștere. Știu că mă aștepți, în realitate, să fiu alături în această zi, dar cu părere de rău, nu am putut să vin. Dar cu sufletul și inima sunt alături mereu. Îți doresc o munte de sănătate, fericire necontenite, bafte și realizări frumoase, pace și liniște în familie. La bine și la greu, eu mereu voi fi alături. Să știi că ești fratele ideal care și l-ar dori fiecare om de pe pământ. Dar numai eu am așa cadou pe viață de la scumpii noștri părinți. Te iubesc mult din tot sufletul și calde și sincere felicitări cu nunta de hârtie, pace, liniște, sănătate și prosperitate în sânul familiei voastre. Vă cuprind strâns și vă sărut dulce pe toți. Cu mult drag, țaca Adela. De mult nu m-am așteptat. Da, puteți să-i transmiți și dumneavoastră un mic mesaj, un semn de mulțumire. Adela. N-am cuvinte, eu am mai greu cu tine. Am crezut că... Nu știu... Trește-i tătul. Mulțumesc. Nu m-am așteptat atât. Te iubesc și vreau să fie alături. Și mereu îți mulțumesc din suflet că ești alături de mine și de noi. Și ne ajuți cu tot și cu un sfat, cu tot. Și... De sincer, mulțumesc. Da, muș vorbim la telefon și... Încununați împreună ca doi frați, o iubire ne-a păzit mereu. O să plâng numai la pieptul tău, doar tu vii la mine și la greu.